Bună ziua! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să vă arăt cum să faceți budincă. Să vă arăt cum să faceți budincă. Da. Da. Am venit budinca, o tăiem. Perfect, perfect. O punem în castron. Și apoi ne uităm ce scrie pe spate. Conținutul unui plic se amestecă cu 2-3 linguri de zahăr. Eu am să pun 3. Ia aici am zahăr. Una. 2. 3. Amestecăm, amestecăm. Bun, așa. Patru linguri de lapte. Eu am lapte în acesta de la Pilos. Patru linguri. Gata. Amestecăm. Amestecăm bine. Bine de tot. Dacă e prea tare, dacă simțiți că este prea tare, mai adăugați lapte. Dacă nu, o lăsați așa cum este. Putem scabi bine la o oală medie, sau cum vă doriți. Eu o să pun doar o porție și cred că o să-mi încapa aici. Nu o să mănânc chiar un castron, pun mai puțin de un castron. Cred că cam atât o să mănânc. Un pic, ceva. O să pun pica. Așa că vă de la mine. Amestec. Așa, pun laptele la fier. La foc mediu până când o să se fiarbă. Așa. Dar noi trebuie să mai amestecăm budinca. Aici avem castronul să punem budinca. Zahărul nu mai trebuie. Asta de mine destul de dulce? Da. Așa, asta o să mai punem aici. Nu ne mai trebuie să dăm castronul. Așa, o să curățăm. Am lucrat, trebuie să curățăm. Așa, aici avem budinca. Așteptăm ca laptele să se fiarbă.
laptele să se fiarbă. Îți dau acum puțin mai tare ca să se fiarbă mai repede. Voi amesteca budinca. O voi amesteca bine, bine. Să nu rămână cocoloașe. Budinca aceasta este de vanilie. În zilele următoare o să fac un videoclip cum să faci slime cu lipici făcut în casă. Chiar adineam am făcut lipici în casă. De casă, adică ce avem în casă. O să fac și un videoclip cum să faci lipici de casă. După ce s-a oprit focul, o să torc budinca. Am să pun laptele. Toată budinca. Ce se face? O să punem la foc mic, la fiert un minut. Foc mic, un minut. Nu cât este ceasul. Și 46, la 45 l-am oprit. O să mestec ușor. Începe să roașe, iar roș. Gata, acum am adus castronul, budinca este gata. O să iau prosopul ca să aduc budinca. Și da, stor încet budinca. Acum s-a făcut pe fund.
mai pot, are așa un gust bun. Abia aștept să o mănânc. Vreau și toată budinca. Mai mănânc și 2-3 lucruri despre budincă. Gata, am terminat toată budinca. Să la lua. Uitați. O să letez un pic budinca, să văd. Dacă mă lasă sonetul ăsta. Fac așa un pic de tot frumoasă. Să uitați. Cum arată budinca. Și arată. Este budincă făcută de mine. Foarte, foarte, foarte bună. Vă aștept și altă dată la un nou videoclip. Nu uitați, abonați-vă, vă rog, foarte frumos la mine. Mă cheamă Beatriz Maria Vasilescu și vreau să vă abonați la mine. Vă pup!